După elevii de clasa a doua, a venit și rândul celor de clasa a patra să susțină evaluarea națională. Aproximativ 5200 de elevi de clasa a patra din județul Bacău au susținut aceste testări. Prima probă a fost cea de limba română, urmată miercuri de cea la matematică. Elevii au avut la dispoziție 60 de minute pentru rezolvarea subiectelor. Pentru limba română au avut un text foarte frumos despre elfi și pitici. Ei au avut de studiat textul cu atenție, de răspuns la întrebări, de argumentat, de realizat la sfârșit un text prin care se observă abilitatea lor de a comunica, de a scrie frumos, ordonat, de a respecta regulile de scriere și de așezare în pagină. De a înțelege un text, este important să înțelegem că evaluarea aceasta a fost pregătită timp de 5 ani de zile de la clasa pregătitoare până acum, pentru că se observă modul în care elevii relaționează, modul în care înțeleg un text, modul în care pot să rezolve un exercițiu, ordinea efectuării operațiilor, figuri geometrice, interpretarea datelor, probleme, înțelegerea unei probleme, rezolvarea unei probleme. Sunt elevi buni, elevi siritori, elevi care se pregătesc zilnic și le urez mult succes în continuare. Pentru unii elevi de clasa a patra, aceste testări au fost ușoare, mai ales că s-au pregătit în toți anii de clasă primară pentru aceste evaluări. O destul de simplă, mai ales că doamna noastră învățătoare ne-a învățat foarte multe lucruri și au fost foarte simplu. De rezolvat am avut foarte multe exerciții de încercuit, iar apoi am avut de ortografie și la sfârșit am avut un text. Sincer, mi s-a părut chiar foarte ușoară. Eu mă așteptam să fie foarte grea și, sincer, am avut chiar foarte multe emoții. Aveam pielea de găină, efectiv, mi-era foarte frică, dar, sincer, a fost foarte ușor. Mie mi s-a părut testul foarte ușor, chiar mă așteptam să fie chiar un pic mai greu. Dar, nu. Acum sper să iau și eu o notă mai mare. Chiar a fost ușor. Știi de ce este această evaluare? Pentru ce e? Ca să vadă dacă suntem buni pentru clasa a 5-a. A fost ok, adică nu a fost nici foarte greu, nici foarte ușor. Am avut întrebări în care se răspund la varianta corectă, la final am avut un text. A fost destul de ușor, nu a fost nici foarte greu. Sper de acum să iau notă mare, cu Dumnezeu înainte. Te-ai pregătit mult pentru că... M-am pregătit. Da. Am repetat. A fost bine. Eu zic că o să iau notă mare. La evaluare a fost destul de ușor. Sincer, credeam că o să fie mult mai greu. Nu am avut emoții pentru că știam cum funcționează și... A fost foarte simplu. Acum sper că voi lua și notă maximă. Pentru ce a fost evaluarea de astăzi? Ca să vadă dacă am fost activă pe tot parcursul anului școlar și dacă am învățat. Mie evaluarea mi s-a părut chiar ușoară. Mă gândeam că o să fie mult mai greu decât mă așteptam, doar că trebuia doar să te uiți în text, să vezi, trebuia să fii atent. Pentru că ți-a cerut la un moment dat să încercuiești și să scrii un fel de text în care ce îndemânare ai avea tu. Da. Despre ce îndemânare e? Păi i-am spus că aș fi un reparator, un mecanic, pentru că altceva nu mai îmi venea prin minte. Dar sper să iau notă mare. Adică vreun 8, 9, 10. Cam așa îmi doresc eu. Fost ușor și a trebuit să fii foarte atent la cum citești textul și să rezolvi. Am avut timp și chiar am avut timp să mă verific mai bine. Să fiu sigur că o să iau note mari. Părut ușoare, mă așteptam că vor fi mai grele. Am avut timp să le rezolv pe toate și s-a părut chiar fain testul. Știi de ce e valoarea de astăzi? Da, ca să pot să demonstrez cumva cât de pregătit ești pentru clasa a 5-a. Eu am crezut că această evaluare o să fie grea, dar apoi mi-a spus și părinții și prietenii mei, mi-a spus așa, să fiu atent la text, să nu mă gândesc la altceva și să-mi fiu cu capul acolo ca să pot să știu și să rezolv corect. Și chiar așa a fost. Nu a fost chiar așa de greu, a fost chiar ușor. Pentru că a fost concentrat la lecție și la text. A fost foarte ușor. Mă așteptam la ceva mai greu. Subiectele au fost echilibrate, nu pot să zic că au fost ușoare. Mai greu puțin la text, trebuie să te încadrezi în rândurile în care ai spațiu. Puțin poți să depășești, dar nu mult, ci cât te depuntează. Ai vrut să scrii mai mult?
Puteam să scriu mai mult, dar e mai greu, de am avut și eu ciornă, este bine. Ce mi s-a părut mai greu să la exercițiile în care trebuia să găsești un text, adică detalii mici, cum ar fi să găsești de ce s-au mirat doi elfi mici, a fost un pic mai greu, dar m-am descurcat. Au fost mici încurcături, dar mi-am limpezit mintea și am reușit să trec peste ele. Știți cum se zice, roadele necesită timp. Și eu cred că m-am descurcat. Îi mulțumesc, doamne învățătoare, pentru ce m-a învățat și pentru ce sunt acum. Și cred că o să iau rezultate bune la test și o să trec mai departe în clasa 5-a. Ușoare, pentru că în toți anii ăștia doamna învățătoare ne-a învățat. Și a fost un test simplu. Miercuri, elevii de clasa a patra au susținut proba de matematică din cadrul evaluării naționale. Această probă, parte esențială a evaluării competențelor fundamentale dobândite în ciclul primar, urmează testului de limba română, desfășurat pe 21 mai și precede proba de limbă maternă, programată pe 23 mai pentru elevii aparținând minorităților naționale. Valorile naționale la clasele a patra în perioada 21-23 mai, unde la nivelul județului Bacău sunt înscriși peste 5200 de elevi. Evaluările se fac în baza unui orar unic, stabilit de către Inspectoratul Școlar Județean Bacău, la nivelul fiecărei unități de învățământ care are în structură și învățământ primar sau gimnazial. Sălile de clasă sunt de regulă cele în care se desfășoară activitatea în mod obișnuit elevii, iar acestea vor fi adaptate în prealabil în funcție de testul planificat. Notele nu se trec în catalog, iar rezultatele nu se fac publice, ci vor fi comunicate elevilor și părinților.